A fost odată un colț de rai și mare-ți mai era mândria. Cu fruntea sus oricui spuneai că ești român din România, că ai strămoși ce s-au luptat și și-au dat viața pentru țară. Sub glie ei s-au îngropat ca neamul nostru să nu piară. Ai moștenit, ai primit o țară mândră și bogată. La cârma ei câți au venit, de toți pe rând a fost trădată. Că au vândut-o la străini, nici ei nu s-au sfiit să fure. De nu mai au vieții români nici munți, nici ape, nici pădure. Acum vezi cerbii carpatini și urși agonizând pe stradă, cum mor, că-s loviți de mașini, că n-au